Știi, hai, Dar nici trece acolo lângă Ionuț. dar nici hai de acolo. Și hai, acum restul așteptăm în sufragerie, da? Până... Așteptăm în sufragerie, da? Cu mânuța, Ionuț, mai bine urcă cu mânuța să nu sară picuțel. Cu mânuța. Cu mânuța se mănâncă. Puiul se mănâncă cu mâna. Asta se știe. Hai, rupeți cu mânuța. Așa. Alex, stai și tu, doamna, lângă matiță, că prinde și pe tine. Așa, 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 așa. Fii cu făcuța de aici, pică telefonul. Vrei să ți rog? Ia, stai și tu. Amoros. Ce liniște s-a lăsat. E vorba de mâncare. Poți să vii. Hai și de mult aici din asta, da? Vezi care și eu o să ai grijă, da? Gata, puteți să stați jos. Ha, ți-i rog?